Salutare prieteni, bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Amatorul. În ultimul timp a început să-mi placă să filmez și am zis ce ar fi să-mi fac un canal de YouTube unde să-mi postez filmulețele. Acum sunt la țară la Godeanu, unde a început să-mi placă foarte mult în ultimul timp. Mai am câteva filmulețe pe aici, pe la Godeanu. Sper să vă placă ce veți vedea pe canalul meu de YouTube, filmulețe din bucătărie, de la țară, pe unde o să umblu și sper să fiți încântați. Dar sper să vă placă. Dacă o să vă placă ce să vedeți pe canalul meu, abonați-vă, dați un like și distribuiți. Acum sunt la țară, la Godeanu, aer curat, umbră, mi-am montat un hamac pentru o oră de relax. E toamnă, dar încă este foarte frumos. Acum e penserat, nu mai e soare. Bine, ar fi venit toamna, dar e o priveliște foarte frumoasă. A ieșit și luna. Ce frumos se vede de la Godeanu. Priviți, aer curat. Acolo în spate este un colț de vie. Nu o să mai merg acum până acolo, dar poate o să fac un filmuleț când o să culegem. Aici este alt rând de vie. Ia uitați strugurii. Încă nu sunt copți, dar o să se facă aici. Vremea e mai răcoroasă și totul se face mai târziu. Aici a fost grădina, încă mai sunt roșii, câteva verze, roșii sherry. Nu sunt sherry, dar așa le spun eu, pentru că nu cresc foarte mari, priviți, dar foarte gustoase. Ardei, varză, aici un rând de pruni și aici iarăși vie un alungar. Sunt doi cireși foarte mari aici, nu știu dacă se văd foarte bine. Și aici un alungar tot de vie. Nu știu cât de frumos o să se vadă, dar ia uitați-l. Aici avem și un buștean de ananas negru. Nu știu cât de bine se vede, dar sper să vă placă și să distribuiți și prietenilor dumneavoastră. Pe curând!